3 lucruri rapide pe care trebuie să le știi dacă folosești Snapseed. 3. Îți poți edita fotografiile RAW. Snapseed suportă formatul RAW, iar dacă telefonul tău o permite, este indicat să fotografiezi în format RAW, iar apoi să-ți editezi fotografiile în Snapseed pentru că le adaugi un plus de calitate. 2. Poți modifica selectiv și face mai ușor expunere dublă și manipulare foto, intrând la vizualizare modificări, iar apoi la pensulă, dar și accesând alte instrumente pentru editare selectivă. 1. Ai multe instrumente gratuite care în Lightroom fac parte din versiunea Pro, de exemplu, perspectiva sau editarea selectivă. Cu Snapseed ai o libertate mai mare gratuită.